372. One
Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pe acucenice Părinte, iubiți frați și surori, slăviți să fie Domnul. Mă gândeam la cuvintele pe care le spunea Părintele mai înainte și parcă mă întrecea prin minte gândul cum și lucrarea aceasta a ieșit dintr-un vas de lut neputincios și slab. Spune fratele Traian în istoria unei jertfe că Părintele Iosif era atât de bolnăvicios și atât de slab din copilărie și mulți nu-i dădeau nicio șansă de supraviețuire încă de la începutul vieții. Și iată că Domnul a voit ca prin acest vas de lut și slab, acest om mic de statură, cum zice fratele Traian într-un cuvânt, să ridice o lucrare mare. Zice un părinte, într-un cuvânt, căci Domnul, dacă vede că un om nu voiește să lucreze împreună cu el, găsește pe un altul care să facă lucrarea cea bună. Și vai celui care nu voiește să lucreze împreună cu Domnul. Și mă gândeam la cuvintele fratelui Traian care le spune ca o meditație la această Evanghelie și la acest apostol al Duminicii de astăzi. Căci pe măsura ce un om se apropie de Domnul și voiește să îi slujească mai vârtos, cu atât el trebuie să-și asume osteniala și chinul prin care trebuie să treacă. Și spune fratele Traian în felul următor: pe măsura în care noi suntem gata să ne îngropăm în munca lui Hristos, ființa noastră, de măsura în care suntem gata să ne dăruim pe noi înșine, ostenelii noastre, lacrimile noastre, avutul nostru, vremea noastră, sufletele noastre, iubirea și jertfa cea mai scumpă pe care o avem, depind creșterea și trăirea și rodirea lucrării sfinte. De creșterea noastră și de viața noastră depinde lucrarea Domnului. Și zice mai departe fratele Traian: dintre câte trebuințe au o adunare duhovnicească și slujire duhovnicească, suferința și omorârea în Hristos sunt trebuințele lor cele mai mari și mai însemnate. Și ne gândim cum adunările noastre și lucrarea aceasta s-a zidit și trăiește pe lacrimile și pe ostenerile și pe rugăciunile înaintașilor noștri. Și fratele Traian continuă:
nu de libertate pământească are nevoie în primul rând o lucrare a lui Dumnezeu, nici de o clădire mare, nici de fonduri, nici de autorități, ci de lacrimi, de suferință, de patim, de rugăciune, de post și de jertfă. Câți dintre noi ne vedem neputincioși, că de multe ori uităm ca mai înainte să venim în fața Domnului și în adunarea Domnului, să plecăm genunchii, să ne rugăm ca Domnul să reveste în ziua aceea Duhul Său cel Sfânt peste adunare. Cât de nevrednici ne vedem de multe ori față de înaintașii noștri. Mă gândesc la fratele Ioan Marini, care când vedea un duh mai slab în adunare, ieșea și se pleca în genunchi. De frații înaintași care pentru un frate mai slab și mai neputincioși posteau ei mai întâi și se rugau pentru el. Se vedeau fiecare dintre ei, erau slabi, neputincioși și toți frații mai înaintași nu era niciunul mai puternic sau mai îndrăzneț decât altul. Toți erau îndemnați de Duhul Domnului și toți erau mânați de dragostea pentru Domnul și pentru poruncile sale. Ne aducem aminte de fratele Ioan Marini, care s-a jertfit pe el și casa lui pentru Domnul. Mulți au cârtit că din cauza milostivirii sale pentru cei bolnavi a murit și el și casa și tatăl său. Nu s-a gândit decât la faptul de a iubi mai întâi pe aproapele său ca și pe el și mai mult decât pe el. Căci mai întâi iubea pe Domnul cu toată ființa sa și cu toată plinirea lui. În viața lui el vedea doar pe Dumnezeu și voia doar ca poruncile lui să fie împlinite. Și nu putea să stea și să vadă suferința celor din jur, fără a se pleca asupra lor. Cum zicea părintele, că în Vidra, ajungând acolo, se pleca și se milostivea de toți. Se pleca și se îndura de toți neputincioși, de toți cei osteniți. Era vreme de război când au atâția orfani și atâtea văduve. Iar părintele, ca un învățător al satului, se pleca și se îndura de fiecare și din puținul său își făcea timp pentru fiecare. Căuta timp și pentru Domnul și publica cuvinte de învățătură în toate foile pe care prindea, dar găsea timp și pentru cei de lângă el. Și cum zice fratele Traian, că veneau și văduvele și cei orfani la poarta lui și era părintele tuturor. Și când a fost vreme ca să fie nevoie de un preot în sat, toți au cerut ca el să fie preot, chiar dacă nu era nici căsătorit în vremea aceea. Asta înseamnă dragostea de Domnul. Dragostea de Domnul ne face ca noi să nu putem sta degeaba. Ne face ca să fim fierbinți și din ce în ce mai aprinși pentru dragostea Lui. Să ne ajute Domnul ca să fim și noi cu adevărat niște vase de bună trebuințe ale Domnului. Slăvit să fie Domnul! ...358.